vi s-a părut experiența în cele câteva zile pe care le-ați petrecut împreună cu elevele? Pentru mine a fost o experiență, în primul rând, foarte personală, pentru că, deși orașul meu natal este prima dată când lucrez și intru în contact, mai ales cu tinerii de aici, și, dincolo de asta, ca de obicei, pentru mine este foarte plăcut să întâlnesc oameni care sunt pasionați de dans și care vor să facă și care vor să învețe lucruri noi și vor să... Cum vi se par inițiativele, cum este și aceasta a Casei de Cultură Traian Demetrescu din Craiova, de a face altfel de workshop-uri? De obicei sunt ateliere de fotografie, de workshop-ul de dans contemporan cu finalitate de spectacol. Cum vi se pare această inițiativă? Evident, mi se pare o inițiativă foarte bună. Și chiar mă bucur, pentru mine a fost o uimire când am auzit, adică m-a uimit prima dată când am auzit, da, am zis, interesant, dar ce sper e să aibă continuitate, sincer. Cum au fost cursantele? Deci au fost, în primul rând au venit, ceea ce e un lucru foarte bun, dar mi s-a părut că au fost foarte dedicate și s-au aruncat și au făcut lucruri și cumva faptul că au mers pe mâna noastră și ne-au acordat încrederea lor, pentru mine este mai mult decât orice rezultat final. Înainte de a vă pune să ne invitați la spectacolul de duminică, cum vedeți importanța dansului în societatea lui 2022-2023? Dansul este foarte important în general, adică indiferent de genul de dans este foarte, foarte important pentru că educă postura, te face să fii mult mai deschis și mult mai atent și să înțelegi mult mai bine relația ta cu mediul înconjurător. Cred că ar trebui să investească mai mult în dans și cred că ar trebui să existe mult mai multe locuri și întâmplări de genul ăsta în general în toată țara. Duminică e spectacolul. Invitați-ne la spectacol. Duminică este spectacol, veniți să vedeți cursanții noștri de la ora 18 la Teatrul Colibri și apoi un spectacol de la Timișoara 2-1 = 0 la Vinia Huțanu. Deci vă așteptăm la Colibri. Cum a fost experiența de până acum? Minunată! A fost... E prima oară când vin în Craiova și nu știam la ce să mă aștept, dar mi-a plăcut foarte, foarte tare și mi-a plăcut și orașul și mi-a plăcut foarte tare și lucru cu grupul și cu fetele. Mi se pare că e un grup foarte darnic, așa, și coagulat cumva și creativ și vesel și mi-a plăcut foarte mult. Adică am o energie foarte bună în lucru cu ele. Ce părere aveți de inițiativa Casei de Cultură Traian Demetrescu din Craiova de a face un workshop de dans contemporan, uite, cu finalitate într-un spectacol? Cum vi se pare această inițiativă? Păi le iau pe rând. Inițiativa mi se pare lăudabilă și sper din suflet să continue. Adică mi se pare un lucru foarte bun că dansul contemporan, care e uneori mai nișat sau nu atât de cunoscut, se întâmplă. Și se întâmplă și aici, asta este foarte fain. Iar ideea programului de a avea și finalitate mi se pare cu atât mai faină, cu cât pe de o parte pentru ele se îndreaptă spre un scop comun și pe de altă parte, ieșind la public, cumva și facem accesibilă, munca noastră, procesul nostru de creație. Înainte de a vă pune să ne invitați la spectacolul de duminică, care credeți că este importanța dansului în societatea lui 2022? Vai de mine! Am făcut un doctorat pe asta, fără glumă. Cred că, în primul rând, trebuie să înțelegem că dansul nu e exclusiv despre pași, că dansul țintește în extrem de multe direcții de dezvoltare. În al doilea rând, cred că e important să înțelegem că avem un corp și corpul este și fizic și emoțional și social și politic și în extrem de multe feluri și că în măsura în care reușim cumva să intrăm în contact cu corpul nostru și să înțelegem pe de o parte ce poate corpul să facă și ce înseamnă corpul în contextul ăsta mai larg, am devenit foarte teoretică, iartă-mă,
Da, cred că dacă am reușit să facilităm genul ăsta de gândire, lucrurile s-ar schimba. S-ar schimba nu numai pentru noi, pentru oamenii care fac asta, s-ar schimba la nivel mare. O cultură a mișcării, asta mi-ar plăcea foarte mult să existe. Nu numai despre dans. Poate să fie despre orice tip de mișcare inteligentă și care nu supune corpul, nu-l face instrument, ci îl face mijloc de expresie și de... Ce frumos a spus, o cultură a mișcării. Duminică aveți spectacol. Invitați-ne la spectacolul dumneavoastră. Veniți duminică la spectacol să vedeți cât de... Dacă zic frumos, e banal. Cât de... E prea puțin, da. Ce fabulos poate să fie dansul și cât de, nu știu, plină și împlinitoare poate să fie mișcarea.